vrei tu, dacă vrei putem să trecem pe acolo, acum mai spune. Da, n-au luat niște dureri de cap care se descurca la cele mai multe, deci mai repetăm unele chestii, nu știu eu cum a stea să facă linia, să stea locului, să înțeleagă. Iar unele chestii nu știu. Deci nu știu. Era, de exemplu, un 0 și un 10 în partea la altă, deci care trebuia să faci decimale, dar scuze, vreau de fapt n-au. Hai că te las dacă te încurc, vorbim mai târziu. Da, nu știu, mai bine vezi exercițiile decât să ți le explic eu, că poate le explic prostețul, dar n-am mai ținut minte cu radicalul cum e, deci nu mai țineam minte principiile radicalului. Normal că dacă scria cube root, m-am gândit că e ceva cu 3, dar nu mai știam. În rest, am mai avut, de exemplu, o chestie care iarăși trebuie să repetăm. Să dau un exemplu. 12,12 mulțit cu 31,248. Bun? Păi ea face matematică cu anul 6 dacă bine ți amintești. De unele chestii o știu că nu au niciodată.